Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou videoclip. Astăzi vă prezentăm primul episod din seria dezvoltării dresajului în gospodărie, la noi acasă. Primul episod constă într-un test de agresivitate cu femela noastră Ankara Slava Mercurii de 11 luni. Vom chema un om să o întărâte și vom filma din două unghiuri să vedem dacă se va da sau dacă se va speria. Noi credem că este o femeie echilibrată. Echilibrată în ce sens? La plimbare și în expozițiile canine trebuie să fie blândă, să spun așa. Să nu sară la oameni, la arbitru. Iar în curte trebuie să ne păzească, să fie agresivă. Bun. Să vă spun câteva vorbe despre ea. Cum am mai spus, are 11 luni, provine de la Canisa Slava Mercurii, din niște părinți aduși din Rusia, foarte bun paznici și cu rezultate foarte bune în expoziție. Vă lăsăm cu videoclipurile și la final și cu câteva imagini superbe cu ea. Acesta a fost primul episod din seria dezvoltării dresajului în gospodărie. Vor urma și alte episoade. Nu vă spun, vă las să fierbeți. Nu, glumesc, va fi o surpriză. Vor apărea episoade undeva la 2-3 zile distanță și vă lăsăm cu videoclipuri.